am văzut că am vreo 60 de vizualizări. Și cred că se aude, fiindcă acum când stau eu aici, văd cum se mișcă banda de sunor. Și abia aștept. De ce nu pot să-mi hackuiesc chiar acum Bandicam-ul? Fiindcă s-a tăiat netul și cei de la RDS s-au vacanță la mine în oraș și trebuie să aștept până vine aia. Până vin ei. Și nu pot să plătesc, nici m-a telefonat tatăl meu și a întrebat că poate să plătească cu cardul și a zis că nu trebuie să așteptăm până se întorc din vacanță. Și asta va suna încă vreo zi, două. Da, sper să se întoarcă, fratele meu. Și să vă spun cum am dat seama eu cum pot să fac videoclipuri mai lungi de 15 minute. Păi eu cum am să văd să uploadez un episod mai pilula fuisită. Să uploadez un episod mai lung de 15 minute. Am văzut ceva scrie acolo cu 15 minute și apoi am văzut că trebuie să activez. Să scriu un număr de telefon ca să îmi trimită un cod. Și atunci am băgat, mi-a trimis codul, l-am băgat acolo și m-a lăsat să... și atunci nu mai aveam nicio problemă. Bine, man. Deci... monstru, ușor ăsta. Așa. Hai să vedem. Ace. Troll bomb. Na. Asta e love. Na. Așa. Nu-i jump-ul. Uneori mai încurc melodiile. Hai monstru. Hai. Așa. Fire, m-a atins cu bila lui stupidă. Abia aștept să primesc un upgrade pentru atac. Adică să nu primesc o fantomisă sau din astea. Să-mi upgrade atacul, viteza ceva. Sau chiar și viața, că și viața e bună. Așa. I say jump here, say how. L-am bătut, este! Mâncare. Jump. Hai, Doamne, acum au sunat de parcă eu fi vrut să despart. Hai, trebuie să fii mai atent. Și dacă aș câștiga la concursul la care m-am înscris pe YouTube, aș fi foarte fericit săptămâna viitoare. Nu cred că nimic la căsătoria ce m-am înscris. M-am înscris la concursul felie și sper să câștig săptămâna viitoare. Săptămâna asta a câștigat altcineva. Dar mi-a fost foarte ciudă că locuritate, eu eram sub el. Foarte ciudă mi-a fost atunci când am văzut. Da. Stai, pot să ajung. Clar nu pot să ajung. Uite și ok, perfect. Așa. Să mergi. Ready. Așa. Hai. Muriți. Și nu știu ce îmi dă la face lagul ăsta. Și promit că o să uploadez, dar acum o să până să mi se facă degetul, o să pot juca urmați Dai 2, fiindcă degetul la care m-am lovit
Este fix editul cu care trag, cu care cu harpaleta și cu care pun capcanele și nu pot să tastez cu el. Și atunci n-am ce să fac decât să fac jocul cum ar fi de Binding of Isaac, în care pot să-mi folosesc alt deget. Altceva spune, n-am ce să fac. Și Sticheran cred că pot să joc. Hai să vedem pilula ce face. Ah, tare! 2 vieți. 2 armuri, adică. Scutul mai bine. Mor. Let's do this. Fucked up. Câtă-l. Bombă! Așa, hai, uite boiul ăla. Ah, dar m-a atins pe mine. Că o să se aude. Acum văd, stați puțin să văd. Da, și eu mă aud bine. Dacă la mine când vorbesc eu se duce fix până în capăt la volum. Și la muzică până la jumătate. Da, deci cred că o să mă aud. Și mai ales, nu cred că, deci cred că o să mă aud eu. Zic eu 100%. Și o să mă bucur că o să spun că un Sam Benichem m-a hackuit. Și o să pot să fac videoclipuri mai lungi de 10 minute. Mai de ce am scap de bâlbâiala asta furisită. Hai să terminăm. Haideți viermilor. O să fac și eu de terminat viermii ăștia. Dar uneori îți vine să joc jocul ăsta la... Uite așa acum! Sigur, deci. Da, eu pot să-i termin. Cel mai enervante. Abia, deci eu îi puteam termina cu tehnologiu. De cu tehnologiu puteam termina, dar deci așa e super greu să-i termin. Fiindcă n-am upgrade la atac, ăștia o să mă omoare. Hai că am omorât-o meu. The flow, shit, the flow, shit, like a love. Bine, atac amândoi deodată. Fira, câte... Deci ăștia sunt aproape invincibili dacă n-ai un tehnologie sau un atac de viață super mare. Fiindcă eu cât trag în ei, dacă nu se ridică, nu pot să-i lovesc. Haide. Îmi trebuie viață. What? Ba piciorul. Credeam că va merge. Că ce-am văzut la alții? Poate am făcut ceva bine. Și acum... Fira. Și acum că se vede că nu mai este așa de bălbăit. Nu știu de ce, dar am început să-mi dau seama ce trebuie să zic și nu mai încep să fiu bălbăit. Dar nu știu bălbăit, acum vorbesc mai repede. În viața reală. Nu știu de ce, dar eu am tendința mereu să vorbesc foarte rapid. Așa, haide. Terminal. Nu te mai mișca, mă. Așa. Serios, fratele meu. Aici, mor, aici. Vă zic eu. Pariez pe orice că aici voi muri. Pariez pe orice. Pariez pe pusculița mea la apropiere. Pe să pariez eu. Dar uitați cineva în sus. Deci când mă văd că nu sunt pregătit, bine, o inimioară, una singură. Mai mult nu puteai să-mi dai. Așa. Și ai acolo. Bag piciorul. Trebuie ceva ușor ne-ar trebui.